Tavi Popescu la declarații. Salutare. Ne întoarcem. Regular, 10 goluri produse de tine și în acest an, cu 7 pase de gol și 3 reușite. Bună seara, vă mulțumesc. Important este că am reușit să câștigăm. Sunt bucuros că am reușit să marchez și sper că în play-off să marchez meci de meci. Câtă nevoie aveai de acest gol și dacă îți mai aduce aminte când l-ai dat pe ultimul? Cu Craiova l-am dat pe ultimul. Aveam nevoie mare, este important să marchez ca fotbalist, că îți dă un moral mai mare și este important că am reușit să marchez. Ai jucat și pe poziția ta pe care te simți tu cel mai bine, nu? A găsit Mihai Pintiliu o soluție să vă pună pe amândoi cumva, și pe Florinel și pe tine în teren. L-a mutat în dreapta pe Florinel. Da, nu e poziția mea. Cum ne folosește mister, acolo trebuie să jucăm și trebuie să ne facem treaba cât mai bine, să dăm un randament foarte bun, să ajutăm echipa să câștigăm campionatul anul acesta. Dar pe care poziție trebuie să depui mai mult efort? Pe care poziție trebuie să depui mai mult efort? Pe toate pozițiile trebuie să depui mai mult efort. Nu e niciuna care te pune mai mult în dificultate? Că La fotbal trebuie să alergi. Cum se vede play-off-ul? S-a încheiat, iată, sezonul regular, prima etapă pentru voi cu Universitatea Craiova. Pentru noi de acum încolo fiecare meci trebuie să fie ca o finală, să o luăm meci cu meci, să câștigăm, să adunăm puncte și la final trebuie să ridicăm titlul de campion. Și iată că terminați pe podium, un lucru care părea imposibil într-o anumită perioadă. Avem o echipă foarte bună, mă așteptam să terminăm pe podium și sper ca la final să luăm campionatul, pentru că avem un grup foarte frumos și merităm. Bun, echipa ca echipa, dar Tavi Popescu va urca în evoluții ușor în acest play-off. Spuneai de echipă că ar trebui să joace toate meciurile ca o finală. Au nevoie și de jucătorii care fac diferența. Te întreb cum vei simți tu, cum va fi pentru tine sau cum vezi tu. Este important să facem fiecare meci bun, să dăm tot ce avem mai bun și sper ca prin evoluțiile mele să ajute echipa să urcăm cât mai sus în clasa mea. Ce îți propui pentru acest play-off, pe plan personal? Să am câte o realizare la fiecare meci. Bun, aștepți să vezi cine este și noul antrenor, pentru că Mihai Stoica a anunțat că va veni un antrenor străin. Nu pot să vorbesc despre asta. Cine o să vină este binevenit la noi, la echipă, pentru că avem un grup foarte frumos la Steaua București. Aștept și o convocare? Că mai e puțin? La echipa națională? Pentru mine nu contează. Contează și convocarea la echipa națională. Dar pot să merg și la Under 21 și la Under 20. E important să fiu chemat să îmi fac treaba cât mai bine. Mulțumim. Seară frumos. Bun. Concluzii, domnilor. Trebuie să spunem, v-ați împărțit meciurile. Da? Vio s-a uitat la Hermannstadt cu Craiova, Pandi s-a uitat la FCSB. Cu atenție, că așa ați mai aruncat cât un ochi. FCSB-ul câștigă după o repriză bună, cred eu, în care au avut câteva ocazii, marchează un singur gol printr-o mare greșeală a lui Tamaș, care face cam greșeli la fiecare meci. Îi pasează lui Coman lui Olaru prin fața porții lui Octavian Popescu, care bagă mingea în poartă. După care mai sunt niște ocazii, Companiu acolo, dar în general dominată prima repriză de FCSB. Te așteptai, cel puțin în repriza a doua, să vezi un Sepsi mai hotărât, un Sepsi care chiar vrea să joace în play-off. Dar părerea mea e că nu vor să joace sau nu pot. În seara asta mi s-au părut cam amândouă, puțin din amândouă, așa, că nu pot pentru că nu au fost deloc periculoși. Au început cu o echipă super ofensivă, dar super ofensivă care n-au reușit să treacă centrul terenului, cel puțin în prima repriză. Cu